Yo, salut și bine v-am regăsit la un episod de PUBG Mobile. Eu sunt Adrian aici de față cu voi și astăzi o să facem o prezentare la cont și o să-mi schimb numele că nu mai îmi place M416 plus groza de pe YouTube și o să-mi pun numele ăsta, Hâlă de Coca. Deci începem cu sezonul 2, care îmi place foarte mult, îl țin chiar foarte, foarte mult. Multe costume mitice, dar lăsăm pe urmă, fiindcă o să începem mai întâi de aici, de la papuci. Nu prea îți cine știe ce. Ce îmi place foarte mult sunt acești pantaloni, dar am pe altă ținută, uite pe asta. Ba nu pe asta. Și hai să începem și să arătăm și armele skin pe AVM, așa, forță, pe AKM, pe 16, pe Scarel, pe M4 nu, dar de-abia aștept, poate se va băga un nou skin upgradabil, nu sunt sigur, dar dacă se va băga eu o să mă chinui foarte mult să-l iau, o să bag multe spinuri, multe chestii, groză, la fel aș vrea un skin mai frumos, dar na. Și este frumos, 2 skin-uri de la RP, 3 skin-uri de la RP pe arme, care sunt cât de cât bune, skin pe carton de la RP. Cel mai mult îmi plac unele arme, uite, pe VSS am 2 de la sezonul ăsta pe mine, 14 și SMG-uri, Uzi, cele mai multe de până acum am pe Uzi, dar pe contul celălalt aveam mai multe pe Uzi. Știți și voi că aveam vreo 5-6 costume costume Uzi, skin-uri pe Uzi, dintre care 3 erau legendare, adică roz și na. Bun, tigăi mai bun decât aveam pe celălalt, dar numai că acolo aveam una aurie. Crossbow, nu știu dacă să-l fac level max, dar cred că îl fac level max. Da, să ne punem înapoi AVM-ul în mână, că eu fără AVM nu stau în mâini. Căștile, niciuna mitică până acum. Și pălărie, adică vreo 3 mitice, restul așa. Mi-a plăcut atunci când era cu spărgătorul ăsta de nuci, ciudat. Îmi plăcea atunci, era ceva, nu pot să zic că nu era, dar na, îmi plăcea. Aici niciuna mitică, la măști o singură mitică, la haine nu prea, ăsta îmi place foarte mult. La costume ați văzut chestii de astea, costume normale, adică complete sunt numai vreo 4. Bun, dansurile, după trecem pe la mașini. 5 dansuri mitice, multe epice și de-astea. Un roboțel care e free. O să vreau să-mi cumpăr cățel. 4 avioane, să ziceți voi pe care avion vreți să-l pun. Care v-ar plăcea vouă, mie deocamdată îmi place asta să-l țin. Că e un fel de piramidă aici pe mijloc, vedeți? Nimic. Aici parașute multe. 12 de astea nu mi-ar trebui. 12 de astea skin pe grenadă 2. Unul din sezonul 3. Foarte fain. Tot asta din sezonul 17 mi-ar plăcea că se camuflează pe Miramar. La smoke-uri nu-mi place ăsta, sincer. Ori ăsta. Flash-uri și molotov nu avem, din câte se vede. Am cumpărat-o pe asta acum o săptămână, 2. Spray-uri nu ne prea. Ăsta, da. Păcat că nu pot să-l dezactivez, să văd cum ar arăta dezactivat. Și acum la mașinuțe care, na, nu sunt chiar, dar nici prea. Nimic aici. La motocicletă, ăștia care au luat RP-ul știu că, na, 2 skin-uri pe buggy și pe mașina lui tataie cu piui.
Vreau să le iau și pe cea cu piui. Că șmecher este cu piui pe mașini. Da, cea mai șmechera mea va rămâne motocicleta cu 3, dar păcat că nu era pe 2, fiindcă știu că am pierdut un RP mai de mult pe contul celălalt pierdut. Cu skin pe motocicletă de asta, adică nu l-am pierdut, dar numai că n-am luat RP-ul, atunci pe contul ăla n-aveam niciun RP cumpărat sau ceva de genul. Și, na, acum am zis să fac și eu ceva și, na, să pun înapoi motociclation-ul meu. La profil m-am pus cu Alex, pentru că am zis, bă, hai să ne punem că tu cu vărătul, bine, vărătul nu se joacă clasic cu tine și se joacă mai mult metro, eu mai joc și clasic și de-astea și s-am pus cu mine la partener. Și cred că la el e primul, da, e primul RP, cred că la el și la mine e al 4-lea sau al 5-lea, nu mai țin minte. E al 4-lea. Ăsta, din păcate, n-a fost terminat sau cred că așa a fost el. În schimb, cel mai mult mi-a plăcut 17-le, fiindcă a fost ceva. Și am 2 stele la ei deja, vreau să fac mai mult, fiindcă am un card care mă salvează să nu iau minus sau alte drăcii. Cutia asta o să-mi placă, fiindcă dacă sezonul care vine trebuie să fac ei să iau masca și trebuie să fac și crown și eu și costumul. Deci o să am garantat o grămadă de costume mitice. Placa asta aș vrea mult, dar trebuie să lucrez pentru ea 4500 de puncte ca să o iau. Să iau încă o medalie și dacă fac și următorul sezon, iau și placa și o să-mi placă la nebunie. Pe contul celălalt, singurul costum mitic care îl aveam era ăsta. Ăsta atât. Și nu-mi plăcea foarte mult, pentru că era urât. Și cel mai mult, sper să se mai bage odată faraonul. Pentru că mi-l doresc foarte mult și să-l fac de level 6. Fiindcă cel mai frumos e faraonul de level 6 pentru mine. M-am obișnuit cu el. Cui i-ar plăcea 7, nu știu, nu mă interesează, la mine îmi place 6, fiindcă este foarte frumos, îți dă tag de acum, îți dă când intri în Cheer Park, e foarte frumos. Deci e chiar foarte, foarte frumos. Cioara, în schimb, din păcate, s-ar putea să nu se mai bage aproape niciodată. Și nici omul de gheață, nici păsta de apă, s-ar putea să Poseidon. Fratele meu are o mișcare de la Poseidon cu tridentul, deci eram așa de supărat când am luat-o eu și el a luat-o. Să încerc să fiu și cioara îmi place la level max, la 6, fiindcă multe costume upgradabile sunt faine la level 6, ori la level 3, da, la level 3, sau când e cu mișcarea asta, când intri undeva, cred că în ăsta, în lobby cu cineva face așa și se transformă în faraon de level 4 chiar și uitați că e schimbat graficul la faraonul de level 4 din câte se vede, sau de 5, da, de 5 și uitați cât de fain arată acum față de ăsta, uitați, ia. Și când intri în match sau nu știu, se dă mișcare, îți dă emotul ăsta care e foarte fain, se pune în ăsta, se odihnește puțin și după iese. Final form este cel mai șmecher. Crazy form nu-mi place, este urât, mai ales când ai headshot, se face roșu și na, e puțin urât. Sincer să fiu, al doilea de care sunt îndrăgostit este ăsta de iarbă, fiindcă na, nu înțeleg de ce, dar m-a atras foarte, foarte mult. Știu că la faraon am dat numai spinurile cu ăsta pe contul celălalt și unchiul meu Cosmin nu știu ce a făcut de are 2 pietre și aici.
Ăsta s-ar putea să nu se mai bage niciodată, fiindcă n-a fost chiar foarte... Și e mișto pe negru. E mișto pe negru. Ia uitați, își pune masca și se schimbă pe negru, dar de fapt ăsta e un gri mai închis puțin și după se face negru. Să spuneți care vă place cel mai mult. Mie mi-ar plăcea să las și pe ăla și pe negru. Tagul este șmecher, dar nu-mi place imaginea, sincer să fiu. Outfit-ul este mai mișto, fiindcă de aici este Final Form-ul. De aici este Final Form și nu știu de ce îți mai zice că aici e Final Form. Dar îmi place cel mai mult și cel mai mult când apar oameni, omuleți ăștia aici în jurul lui. Este chiar mișto rău de tot. Și pune toate măștile. Uitați, ce ziceam, deci cioara la level 1 e șmecheră. Cioara la level 2 are masca deja. Lob exclusiv. Adventure Form. Victory Bouquets. Dar nu înțeleg de ce arătă numai cu meu, fiindcă poți face orice și cu altele. Costumul ăsta mi se pare că ți-l dădea și îl puteai ține și după să-l schimbi când vrei tu, numai prin mișcarea asta. Deci numai sună cu voi ce fain. Și uitați cum arată la Stock and Away versus Final Form. Tagul este mișto, când intri în Cheer Park este mișto. Poseidon mai are ceva să se facă puțin. Și, na, uitați cât de mișto este costumul ăsta. Lobby exclusiv. Păgnește din degete, cad frunze. Ia o coroniță. Este foarte frumos, foarte, foarte. Și când se face așa în pelerin, așa repede, doamne. Opa, asta e peste una, dar e Victoriu, căprioara și un șoim foarte mișto care îl are un prieten de-a meu, Vali. Cred că v-am mai povestit pe un alt cont care mi-a fost și el furat de YouTube. Și uitați ce mișto arăta. Dar exclusiv oare cum arătă? Ia. Că nu l-am văzut niciodată. What the fuck? Nu m-am uitat atunci când se băga la toate animațiile. Sau cred că m-am uitat, dar n-am fost eu atent. Și Final Form este magic. Uitați doar cât de mare se face pelerina. Tagul este frumos. Și când intri în Cheer Park, nu știu câți dintre voi ați vrut skin-ul cu asta sau... Bine, asta a fost mișto cât a fost. Și cred că încă este, dar nu m-am mai uit eu. Nu mai e și fantomița asta este cute rău de tot. Și rare ori vezi pe cineva cu ea, fiindcă dai mult, mă, la ea, dai mult, n-ai ce să zici, dai mult. Dai chiar foarte mult, eu am dat numai un spin, n-am vrut mai mult, fiindcă știam că nu să-mi pice așa și, na. Am mai băgat la mumii, nu mi-a picat nimic, am băgat la doge, nu mi-a picat nimic. Și, na, ăsta a fost norocul meu, adică nu mi-a picat nimic și... Am fost puțin supărat că nu mi-a picat nimic la doge, dar știam că nu o să am șanse, fiindcă dacă era prima mea mașină de nou, mă duceam la toți prietenii mei. Ha, uite băi, am doge. Ha, mi-am luat doge, what the fuck. Și din nou își făceau aia cruce pentru 2 zile. No, și la mumie, sincer să fiu, singura mumie care vrea să-mi pice era aia galbenă, fiindcă aia e preferata mea. Chiar dacă nu are mode de intrare sau de ceva, e preferata mea, frate. Are așa fățuca aia desenată și mai... Deci, ai perfectă, frate, nu mai discutăm. Cui îi place mumia galbenă, cred că și-a luat-o când a aplicat cutia aia și cutia aia legendară. Na, sunt mulți. Am văzut mulți pe YouTube care, în loc să ia pe aia legendară sau pe aia normală, se lua pe aia aurie. Uite cum rămân eu fără spațiu în telefon. Da, o să dau curățare la telefon și... Bă... Cam atât a fost prezentarea contului, am mai și vorbit, am mai și asta... Și nu... Câteodată îmi place, fiindcă atunci când ai lag, nu mai trebuie să te duci la toate eventurile, te duci la roboțelul ăsta de aici, dai colectal și îți ia tot, îți colectează totul, nu mai trebuie să faci nimic, numai că va fi puțin lag cât îți colectează el.
Îmi place modul care l-a băgat, dar nu-mi place acum, fiindcă, fiți atenți, te duci la animăluț. De ce ar costa atât de mult acest șoi? Nu înțeleg, dar totuși. Cățelușul mie îmi place la nebunie, aș vrea să-l iau, îl iau sezonul care vine sau nu știu. O să-l iau eu la gift, într-un fel, zic gift. Bă, faine, n-am ce să zic. Opa, din sezonul... Oh, bă, uite ce mișto e, bă. La parașute. Am primit. L-am luat pe ăsta. Dacă l-am pe ăsta era plus. Bă, uitați ce mișto. Dar sezonul care vine l-aș lua plus. Tigaia argintie, asta n-am văzut-o niciodată. Outfit-uri nu prea mă interesează. Păcat că nu poți dona animale, fiindcă... Na. Era ceva să poți dona... Nu înțeleg, poți dona... Bugatti, poți dona mașini, dar nu poți să donezi un amărât de ăsta, un amărât de animăluț. No, și cam asta a fost acest episod. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Pa, pa!